Salutare și bine v-am găsit la nou episod. Astăzi ne jucăm Stumble Guys. Și astăzi am primit o nouă specială care a fost de pe shop și l-am cumpărat. Voiam să zic cu pompe de WC-uri am cumpărat. Și asta chiar costa foarte mult și puteam să iau totuși. Asta e bine. Aleu, mai lipsește unul. Ok, și în sfârșit am două speciale. În sfârșit am două speciale. Nu-mi vine să cred că am două speciale. Unul picat și unul cumpărat. În sfârșit, acum am și eu două speciale și foarte mulți coroane. Și o să dăm un meci și poate, nu știu cât poate, adică cum este, că n-am testat, decât o dată am testat și nu știu, poate mai testăm încă o dată, poate s-a mai antrenat, nu știu, și de asta zic și eu, așa că cine știe, poate se califică primul la totdeauna. Ok, hai să vedem ce poate. Ok, asta e easy. Asta știe toți. Aaleu, ce știe el. Oleu. Da, deci cam pică el așa. Cum? He, joc cu minte. Cum se pică? He. Da, deci nu știu, cu speciala asta nu știu ce reacție o să-i dau. Eu cam reacția ghinion, am să zic și eu. Pentru că, uite cum pică. Ați văzut? Cu pică din prima? Da, deci da, ea. LOL, dar nu poate să se califică. Asta-i... Aproape m-am calificat ultimul. Mai bine că m-am calificat. Că poate când ne pică bloc și poate cine știe, poate câștigăm sau lavara sau lavale sau nu știu ce. Oh, și la ăsta pot să mă calific ultimul. Adică când o să fie ultimul meci și pot să mă calific primul. Oh, aici știu ce reacție are, că are foarte bună. Uitați-vă și voi ce poate. Vedeți? Vedeți ce văd și eu? Vedeți? Na, poftim. Easy. Easy, nici măcar n-ai picat. Cu el, măcar. Dar doar acum o dată că era nebunie. Iarăși că pentru că nu știu ce, dar știam că acum că s-a antrenat. Că nu mai s-a antrenat și nu decalifică. Ok. Deci acum nu știu ce reacție a avut. Dacă vreți, scrie în comentarii la mine. Și am de ales să dau o tură la bloc test. Adică cu un bot. Așa. Dăm așa. Și dăm bloc test, da? Și după aia să vedem, vă arăt reacția noastră. Și după aia o să fie nebunie. După ce s-a antrenat, după aia să vedeți cum o să câștigă de fiecare dată. Și după aia, dacă v-a plăcut, dați și un like și un subscribe. M-a ajutat. Dacă chiar vă place speciala mea nouă. Dacă vă place, scrie în comentarii. Așa că începem. Cei care e destul de bun. Știu că sunt niște boți care nu poate și pierde. Asta e problema. Dar problema este că când are țepi, pierde. Aoleu. M-am așteptat să fie țep și era eu să mor în loc de bot.
Așa. Easy. Aoleu, mămăligă nefiertă. Cum s-a salvat? Ce faci? Hai că mă mor eu pentru tine. Așa, știu că am avut o reacție bună, dar l-am lăsat pe botul, pentru că nu poate să câștigă tocmai, dar n-are nimica, că nu a fost meciul care era dinainte. Așa că hai să mai dăm o rundă, dacă nu, asta e. Și dacă chiar vă place, mai ajutați și un like. Dacă chiar vă place speciala și că chiar că am acum două și nu mai am una. Una picată, una cumpărată. Poate și în celălalt o să am și încă o specială, că poate să se lanseze aia cu banana. Și poate o să iau diamantul de banana. Că nu costă foarte mult, pentru mine nu e. Pentru mine e 0, pentru mine e ușor. Așa că pot să iau imediat, adică nu glumă, că strâng așa de imediat și de capul tău. Deja ai strâns, spam, spam. Că așa am făcut și când mi-am luat skin-ul acesta. LOL. LOL, bă! După ce că m-a aruncat, da. Ok, dacă v-a plăcut acest episod, m-a ajutat foarte mult ca să dați un like. Subscribe nu neapărat, dar ok, decât like-uri. Ok? Nu uitați să apăsați butonașul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!